Ăla te-o acasă. Uite la Brăduțul de la Bistrița, l-ai văzut? Vezi, oare nu? Este ceva lângă Brăduț. Ce-i lângă Brăduț? Când am dormit, cred că a venit. Cred. Dă pipa jos. Da, aici să vedem. Vai, dar nu-i filmez fața. Aia trebuie să-i filmez. Cred că a venit. Hai să vezi. Vezi ce-o lăsat acolo, moșul? Ce-i acolo? Ce-o lăsat? A venit moșul, dar oare noi unde am fost? Că n-am văzut. Dormeam. Hai, ia-ți. Mami. Hai să vedem, mă, dacă sunt ale tale. Mami să ia. Uite. Și asta a dus moșul. Aici așa. Aici să-l văd. Jos aici, pe covor. Aici, pe covor. Și a fost moșul Jos pe aici? covor. Când am dormit noi, nu, hai desfă-le. Când? Desfă-le. Mami. No, tu Desfă hârtia, rupe așa. Mami să ia. Te rupe hârtia. Mami să ia. Nu desfă. Nu că e a tău, că ție ți-a dus Tu moșul. trebuie să-l desfaci. Nu, hai, desfă-le. Nu, uite, trage de aici de hârtie. Hai să tragem amândoi. Ca și în jocul ăla de pe iPad cu... N-aveți cutter. Avem, lasă. Nu, adu-i cutter. Lasă să tai, mă. Rareș, alea ce-au pus pe tine. Chiar vrei să faci o chemare? Ce e acolo? Uai, Doamne! Vai, ai văzut moșul atunci când ai zis că vrei. Hai, desfă aici. Asta ai zis tu că vrei, Raul, la librărie. Asta ai zis tu atunci cu tati la librărie, așa-i? Desfă, nu desfă tu, ăsta desfă tu. Ce mami? Trage și tu de acolo, de hârtie. Ce ai acolo? Ce mingi? Alea primele. Acolo e o... Ce ai? O pușculiță? Mingi. Uai, ce mingi frumoase! Asta. O mașină, uite! Cine e ăsta? Ăsta-i Doc? Nu-i Doc, nu, cum îl cheamă pe mașina poliției? Nu știe mami cum îl cheamă pe mașina poliției din Cars? Nu, desfă așa aia. Alea le-au lăsat moșul la ruța și le-au dus în jos. Acolo să-ți bagi banii care-i capeți. Oh, pușculiță. Pușculiță. Hai să desfacă mămișul ăsta. Uai, ce frumoase! Și ce mai ai acolo, Raul? Uite, ce mai ai acolo? Uai, ce mașină de poliție! A, dar în cutia aia ce-i oare? Lasă să desfacă el, că vreau să înceapă. Desfă-o. Mami să se facă. Mami se desfacă. De ce nu desfaci tu? Raul. Ce e acolo? De construit? Uite Și o mașină. Și nenea, uite aici ai nenea. Și cățelul. Nu, în curțile astea. No, ui ce multe. Îți plac, Raul? Îți plac? Unde este un geam? O adus bine moșul. E mare. Raul, o adus bine moșul. Vai, dar ăstea nici nu le-ai văzut, așa-i? Da. Ce Uite, show Kinder. Da. Oh, dar moșul ăsta știe, eu știu ce-ți place ție. Și asta știi pentru ce îi pui un... Uite acolo să bagi bani. Să ai bani. Ai pușculiță și... Banii tăi să fie acolo, da? Face ce-ți face după aia, după ce O faci tai. banii. O tai. Când La se fund. umple, să... Când se umple, o tai de sus și gata. Ce? Ca să nu poți fenta că i-ai spus că mi erau portușorii aia, că puteai să fentezi. Stai să-ți scoată mama. Na, că am înregistrat bugrăt 4 minute jumate. Da. L-am prins pe Uite și gard aici și flori. fiecare. Hai, mergi la oră, am merge la lumina. Unde este geam?